În ocazia aceasta, aș vrea să ne îndreptăm privirile spre una din învățăturile Domnului Iisus Hristos. O parabolă arhicunoscută pe care vă invit să încercăm să o privim și dintr-o altă perspectivă. Este vorba de parabola fiului risipitor. O știm cu toții. Într-o formă sau alta, toți am risipit. Și risipim de multe ori harul lui Dumnezeu, de multe ori răbdarea lui Dumnezeu, de multe ori binecuvântările lui Dumnezeu. Însă, parabola aceasta are câteva învățături pentru noi astăzi și aș vrea să le extragem împreună. Vă invit de aceea să deschidem Bibliile în Luca, capitolul 15, și să citim împreună această parabolă pentru a reîmprospăta informațiile. Luca 15 cu versetul 11 în continuare. Spune așa: El a mai zis: un om avea 2 fii. Cel mai tânăr din ei a zis tatălui său: Tată, dă-mi partea de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară îndepărtată, unde și-a risipit averea ducând o viață destrăbălată. După ce a cheltuit tot, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării aceleia, care l-a trimis pe ogoarele lui să-i păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovele pe care le mâncau porcii, dar nu îi le dădea nimeni. Și a venit în fire și a zis: Câți argați ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici? Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Fă-mă ca unul dintre argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și i s-a făcut milă de el. A alergat de a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai sunt vrednic să fiu chemat fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi: Aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți-i un inel în deget și încălțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim, căci acest fiu al meu era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Și au început să se veselească. Dragii mei, e o istorie dramatică, dar totuși cu un final fericit, nu-i așa? Totuși fiul s-a întors acasă. S-a întors după ce și-a cheltuit tinerețea, s-a întors după ce și-a cheltuit sănătatea, s-a întors totuși până la urmă. Este trist faptul că de multe ori oamenii vin la Dumnezeu când nu mai au nimic de oferit. După ce au ajuns la faliment, după ce s-au îmbolnăvit, după ce s-a destrămat familia, după ce au ajuns în groapă, abia atunci își dau seama că dacă ar fi fost credincioși lui Dumnezeu, le-ar fi mers bine. Dar e bine și atunci, pentru că e minunat Domnul, frații mei, că are răbdare până la al 12-lea ceas. Și chiar dacă vii la Dumnezeu în al 12-lea ceas, minunea mare este că Dumnezeu te primește. Nu știu dacă noi am mai face ceea ce face Domnul Iisus Hristos. Să primești un om după ce și-a cheltuit toată viața în desfrâu și în păcat. Și totuși Dumnezeu primește. Eram în Maramureș pentru evangelizarea care s-a desfășurat acum câteva săptămâni în urmă. Și pentru că am stat acolo o săptămână întreagă, m-am oferit să fac vizite celor care doresc să fie vizitați. Și se apropia deja sfârșitul evangelizării, sâmbătă seara trebuia să termine evangelizarea și era vineri, deci cu o zi înainte de încheierea evangelizării. Era vineri după amiază și primesc un telefon de la cineva și îmi zice: frate pastor, am vrea să ne faceți și nouă o vizită, tatăl nostru este bolnav și am vrea să veniți să stați de vorbă și cu el. Acum nici nu știam unde stă, era și târziu, vineri după amiază, trebuia să merg la biserică, mă pregăteam pentru program. N-am putut să merg vineri atunci. Am zis că voi încerca să ajung, dar zic, e un pic complicat pentru că
azi e vineri, mâine e sâmbătă, sabatul foarte aglomerat, nu știu cum voi reuși să ajung. Vineri seara la biserică am dat numărul de telefon prezbiterului să se intereseze despre cine e vorba, unde locuiește și să încercăm să-i facem o vizită. Dar în sabat am mers și am predicat în celelalte două biserici din Moisei. Și la prânz serveam masa, mai erau doar câteva ore până la programul de evangelizare de sâmbătă seara, ultima întâlnire, a doua zi dimineață trebuia să plec, duminică, și primesc un mesaj de la această familie și zice: frate pastor, v-am așteptat, nu reușiți să ajungeți și la noi. Și în timp ce stăteam la masă cu prezbiterul, i-am zis: frate prezbiter, cunoașteți familia asta, cunoașteți omul ăsta? Zice: frate pastor, nu prea cunosc, că e, din câte îmi dau seama, tu mai în partea cealaltă a localității. Dar zice: dau un telefon și mă interesez. Așa a făcut. Mai erau, cred că, vreo 2 ore jumate, 3 ore maxim, până la program. Dar am zis: dacă nu merg să vizitez pe omul ăsta, mâine dimineață plec, nu mai am când să-l mai vizitez. Dragii mei, am mers. Am mers împreună cu prezbiterul, locuia undeva pe o zonă foarte înaltă, era ultima casă din localitate. Și în timp ce am mers acolo în familia aceasta, am găsit așa: fiica, soția, băiatul, soțul fiicei și pe omul acesta imobilizat într-un scaun. Imobilizat într-un scaun. Avea aproape 80 de ani, abia mai vorbea cu vocea stinsă. Toți membrii bisericii, membrii familiei erau botezați, numai el nu era botezat. Și în timp ce stăteam de vorbă cu el, îmi zice: frate pastor, aș vrea și eu să mă botez înainte să mor. Aș vrea și eu să mă botez înainte să mor. Zic: cu cea mai mare plăcere aș face lucrul ăsta, dar zic, nu depinde de mine. O să vorbesc cu pastorul bisericii dumneavoastră, cu comitetul, o să vă recomand să fiți botezați și probabil o să vă viziteze dânsii ca să vadă ce este de făcut. Am stat mai mult de vorbă, la sfârșit, pentru că n-am putut să stau foarte mult, am făcut o rugăciune pentru familie și am plecat. Când am ajuns la biserică seara, am stat de vorbă cu pastorul, cu câțiva membri de comitet și le-am recomandat: măi fraților, e pe ultima 100 de metri omul ăsta, nu mai are multe zile, botezați-l. M-am asigurat că o să-i fac o vizită, o să stea de vorbă cu el și o să vadă ce este de făcut. Duminică dimineața am plecat, am ajuns aici în Anglia și așteptam să văd, să primesc vești. Ce s-a întâmplat? Și duminică, săptămâna trecută, la o săptămână după ce am plecat de acolo, primesc un mesaj. Fratele cu care mersesem în vizită, prezbiterul, și zice în mesaj în felul următor: frate pastor, a fost inspirată vizita noastră. Zice: în seara asta m-am întors de la priveghiu fratelui murise. Ce s-a întâmplat? Duminică seara, după ce am plecat de acolo, pastorul împreună cu membrii de comitet s-au dus, l-au vizitat. Marți seara l-au botezat și sâmbătă seara a murit. La 4 zile după ce a fost botezat, a murit. Dragii mei, când am auzit vestea aceasta, mi s-a părut dramatic să moară un om. Dar totuși am văzut dragostea lui Dumnezeu. Să-ți ofere Dumnezeu șansă și în al 12-lea ceas? Cu 4 zile înainte să mori, totuși să te cheme Dumnezeu și să te primească la El? Cu 4 zile înainte să mori, să te primească Domnul la El? Să șteargă toată viața de păcat, toată viața în care ai avut șansa și ai stat departe de Dumnezeu și totuși Dumnezeu să te primească cu 4 zile înainte să mori? Zic: Domnule, mare-i puterea lui Dumnezeu și mare-i Dumnezeu. Și frații mei, ceea ce văd în Scriptură este că Dumnezeu îi primește pe oameni nu doar cu 4 zile înainte să moară. L-a primit pe cel care a murit împreună cu Domnul Iisus Hristos cu câteva minute înainte să moară. Vă aduceți aminte? Atât de mare dragoste are Dumnezeu încât în dragostea Lui infinită Dumnezeu șterge totul.
Dacă chiar înainte de a muri, vii la el și spui, Doamne, îmi pare rău. Dacă aș mai fi avut o șansă, aș fi trăit altfel viața. Ce mare Dumnezeu avem! Și, dragii mei, fiul acesta risipitor, în ciuda faptului că și-a făcut tatăl de rușine, în ciuda faptului că i-a cerut partea de avere înainte ca tatălui să fi murit, că nimeni nu-ți dă moștenirea înainte să moară, nu-i așa? În ciuda faptului că toată localitatea îl arăta cu degetul și probabil spuneau despre tatăl așa, ce om, domnule! Păi cred că i-aș fi tras o mamă de bătaie la copil, cum să facă el așa ceva? Toți îl vorbeau de rău, l-a făcut de rușine pe tatăl lui și mai venea câte o veste ce boacănă făcea fiul lui în țara aia depărtată. În ciuda faptului că a ajuns în zdrențe de orgoliu, când s-a întors acasă, tatăl lui a șters totul cu buretele. N-a contat că jumătate de avere, mai puțin, pentru că fiul avea 2/3, fiul cel mare avea 2/3 în Israel și fiul cel mic avea 1/3 din avere. 1/3 din avere o cheltuise băiatul ăsta pe toate prostiile posibile. N-a contat. Tatăl l-a iertat în al 12-lea ceas. N-a contat că a plecat un fiu tânăr, sănătos, în putere și s-a întors un fiu degradat fizic, degradat psihic, desculț și îndrențe. La Dumnezeu, dragii mei, nu contează cum te întorci. Dacă te întorci, dacă îți pare rău, Dumnezeu te primește. Ce Dumnezeu minunat avea! Însă, dragii mei, atunci când am recitit pasajul acesta, m-a atras atenția ceva care nu apare în mod direct din această parabolă. Întotdeauna am crezut că decăderea acestui fiu a început în momentul în care și-a luat bagajele și a plecat de acasă. Însă de curând mi-am dat seama că decăderea acestui fiu a început cu mult înainte de a pleca de acasă. N-am conștientizat niciodată aspectul ăsta. Și, dragii mei, am conștientizat lucrul ăsta citind o știre. De curând am citit o știre care vorbea despre faptul că astăzi, în România, copiii între vârstele 18-30 de ani, în proporție de peste 60%, locuiesc împreună cu părinții. Locuiesc împreună cu părinții. Nu e lucru rău. Dar perspectiva asta m-a învățat ceva despre această parabolă. Știți că mulți fii risipitori nu mai pleacă astăzi de acasă, dar stau acasă și risipesc totuși ca niște fii risipitori la mama și la tata? Știți că e bine ca să nu mai dai tu bani pe mâncare. Îți face mama și tata mâncare, tu stai acasă, nu mai cheltuiești și banii pe care tu îi ai, îi cheltuiești pe droguri și pe alte nenorociri. Dar e bine că seara acasă te duci la mama și la tata, nu plătești curent, nu plătești încălzire, nu plătești mâncare, îți face mama și cu tata mâncare, ai tot ce îți trebuie, dar tu trăiești tot în păcat și în risipire. Dragii mei, citind din perspectiva aceasta parabola fiului risipitor, îmi dau seama că astăzi sunt mulți fii risipitori și fiice risipitoare care au învățat lecția acestei parabole și nu mai pleacă, că își dau seama că dacă pleacă, o să ajungă să risipească tot și să nu se mai descurce. Și stau acasă la tata și acolo duc o viață de risipire. Vreau să vă spun un lucru, dragii mei. Viața de risipitor a acestui fiu n-a început în ziua în care el a plecat de acasă. Viața de risipire a acestui fiu a început cu mult timp înainte de a pleca de acasă. Doar că la un moment dat s-a săturat și a zis, băi, ia să-mi văd eu de viața mea, să nu mai am pe mama și pe tata pe capul meu. Mă duc și trăiesc cum îmi place mie. Dar el, încă de pe când era acasă, el risipea. Dragii mei, perspectiva aceasta îmi spune mie ceva. V-ați gândit vreodată că poți să fii în casă la Dumnezeu
Să nu fi plecat, să te confunzi în păcatele în care se confundă ceilalți care pleacă de acasă și ajung broke, cum se zice în engleză. Să fii totuși acasă la mama și la tata, spiritual vorbind, și totuși să fii un fiu risipitor și să fii un fiu pierdut? Iubiții mei, sunt câteva texte pe care aș vrea să le citesc. Matei, capitolul 8, cu versetul 11 și 12. Zice așa: dar vă spun că vor veni mulți de la răsărit și de la apus și vor sta la masă cu Avraam, Isaac și Iacov în împărăția cerurilor. Iar fiii împărăției vor fi aruncați în întunericul de afară, unde va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Fiii împărăției, dragii mei, fiii împărăției care veneau la biserică, fiii împărăției care din exterior îi priveai, nu erau dependenți de droguri. Nu-i vedeai în șanț. Erau încă la mama și la tata, spiritual vorbind, acasă. Se îmbrăcau frumos, veneau la biserică, mai făceau și câte o rugăciune și totuși Biblia spune că vor fi mulți fii ai împărăției, care zice în ziua aceea vor fi aruncați afară și vor veni de la capătul pământului și vor sta la masă cu Avram, Isaac și Iacov. Și Biblia, în Luca capitolul 13, cu versetul 26, ne mai vorbește despre aceeași categorie de oameni, dar e mai dramatic lucrul acesta. Luca 13 cu 26 zice așa: atunci veți începe să ziceți, noi am mâncat și am băut în fața ta și în ulițile noastre ai învățat pe norod. Și el le va răspunde, vă spun că nu știu de unde sunteți. Depărtați-vă de la mine, toți cei care lucrați fără de legea. Dragii mei, vă dați seama că vor veni oameni care au mâncat din pâinile și peștii înmulțiți de Domnul Iisus Hristos la sfârșit și vă spune lui Dumnezeu, Doamne, noi am fost acolo când ai făcut minunea aceea. Și Dumnezeu le zice, nu vă cunosc. Și alții vor veni și vor zice, Doamne, am mâncat cu tine la masă și ai predicat pe ulița noastră și ai făcut minune la vecinul meu și ai făcut minune în familia mea. Și Domnul le va spune, nu vă cunosc. Dragii mei, realitatea tristă este că în casă, la tata, în biserică, sunt mulți fii și fiice risipitoare. Astăzi nu mai trebuie să pleci de acasă ca să fii risipitor. Astăzi, dragii mei, la un buton distanță vine păcatul la tine în dormitor. La un buton distanță. Astăzi nu trebuie să te mai duci în casino ca să joci jocuri de noroc. Cunosc dependenți de jocuri de noroc care n-au călcat nici măcar o dată într-un casino, dragii mei. N-au călcat niciodată într-un casino și sunt dependenți de jocuri de noroc. De ce? Că astăzi poți să joci jocuri de noroc direct după telefon. Direct după telefon. Cunosc tineri care au ajuns dependenți de jocuri de noroc. Pentru că atunci când se uitau la un meci de fotbal, în pauză se gândeau, hai mă să facem și noi un ban în plus. Și scoteau telefonul. Era scorul cât era, și că dacă investez, nu știu că nu am cum să pierd. Și apăsau pe buton. Iubiții mei, astăzi nu trebuie să te mai duci în capătul lumii ca să trăiești viața de păcat. Sunt mulți creștini astăzi care trăiesc în casa lui Dumnezeu, mama și tata le dă de mâncare, le plătește chiria, nu plătesc chirie, le plătește căldura, le plătește electricitatea, le plătește apa, nu cheltuie nimic. Și ei trăiesc o viață de risipire. S-ar putea să fiu eu și s-ar putea să fiți dumneavoastră. Apropo de lucrul acesta, fac o paranteză. Dragii mei, știți că în biserică, dacă este să citim manualul bisericii, jocurile de noroc, practica aceasta, sunt un motiv de excludere? Puțin știu lucrul ăsta. Și sunt mulți creștini care n-au nicio problemă. Dom'le, mai fac și eu un joc de noroc. Cu ceva timp în urmă am fost în România pentru un program și o familie a bătut jumate de Românie să vină să stăm de vorbă. Cunoșteam fata
Și când am văzut-o în biserică, m-am mirat. Știam că e din altă parte. Ce-o căuta aici? La sfârșit vine la mine și zice: frate pastor, vreau să vorbesc ceva cu dumneavoastră. Își luase cameră la hotel împreună cu soțul ei, special ca să stea de vorbă. Zic: ce s-a întâmplat? A început să plângă. Eram într-un colț în biserică, a început să plângă. Ce s-a întâmplat? Zice: soțul meu are mii de lire în fiecare lună. Zice, de câțiva ani de zile pierde toți banii la jocurile de noroc. A venit în țară și zice, din mii de lire cât câștigă în fiecare lună, mi-a lăsat 20 de lire, atât, și a plecat. Ce frate pastor, am copii mici, nu mai știu ce să fac. Și zic, ai încercat să vorbești cu el? Zice, da. Dar zice, ăsta e felul lui de a se relaxa. Dragii mei, poți să devii dependent de lucruri păcătoase direct din cameră. Nu trebuie să te mai duci la club, nu trebuie să te mai duci la casino. Direct din cameră ți-l aduce diavolul. Și dragii mei, am primit un telefon la un moment dat de la altcineva. M-a sunat o soție și plângea și mă suna, frate pastor, nu știu ce să mai fac, familia mea se duce de râpă. Păi ce s-a întâmplat? Zice, l-am prins pe soțul meu care are cont pe videochat. Zice, nu mai știu ce să mai fac. Dragii mei, nu trebuie să pleci din casă ca să fii un fiu risipitor. Nu trebuie să pleci din biserică. Și vin oameni respectabili la biserică și vezi în fiecare sâmbătă, te minunezi pe unde au conturi online, nu la bancă, altfel de conturi. Dragii mei, cum e viața noastră? Să nu ne minunăm și noi ca oamenii aceștia care s-au amăgit și au crezut că dacă ei au mâncat la masă cu Domnul Iisus Hristos, dacă ei au ascultat predici în fiecare săptămână în biserică, dacă ei s-au rugat și din când în când au primit câte un răspuns la rugăciune, gata, sunt salvați. Dragii mei, observ din ce în ce mai mult un trend în mijlocul credincioșilor de orice culoare. Oamenii s-au plictisit de religia aceea liniștită, în care să citești Biblia, să te rogi. Oamenii vor așa o viață mai cu adrenalină, Domnule. Și s-au plictisit de muzica liniștită a lui Dumnezeu și vor așa o muzică care să-ți mai ridice părul pe mâini. Și sunt creștini care vin la biserică și când pleacă de la biserică dau drumul la radio și numai muzica lui Dumnezeu nu ascultă. Sunt creștini în casă la tata, la Tatăl Ceresc. Și te întrebi, măi, nu cumva ne păcălim singuri? Credem că dacă suntem acasă, noi nu risipim și suntem mântuiți. Dar s-ar putea în casă la Dumnezeu să fim niște fii și fiice risipitori. Dragii mei, a venit timpul să luăm o hotărâre decisivă de ce parte suntem. Să nu ne păcălim cu gândul că dacă suntem în biserică, suntem mântuiți. Pentru că vreau să vă spun un lucru. Principiile mântuirii lui Dumnezeu nu s-au schimbat. Au fost întotdeauna de la căderea lui Adam și până astăzi la fel. Și așteptările pe care Dumnezeu le are nu s-au modificat. Astăzi, pentru că oamenii sunt atât de păcătoși, Dumnezeu să zică, mă, nu se mai poate, hai să mai coborâm baremul. Nu se întâmplă așa ceva. Dumnezeu e același Dumnezeu și principiile lui Dumnezeu au rămas aceleași. Și faptul că majoritatea oamenilor sunt în păcat nu este o scuză să-i spune lui Dumnezeu, Doamne, așa sunt toți creștinii, nu puteam să fiu și eu altfel. Fă și tu o excepție, nu poți să-i zici lui Dumnezeu așa. Eram mic, eram în primele clase la școală, clasele 1-4, și aveam un obicei de care părinții mei s-au chinuit mult timp să mă dezvețe. Veneam de la școală, îmi făceam repede temele și după aceea plecam și jucam fotbal cu prietenii până seara. Și părinții întotdeauna îmi spuneau, Bogdan, sunt două lucruri pe care vrem să le faci. 1, spune atunci când pleci
Și nu mai sta toată ziua. Zice, nu este nicio problemă, poți să te duci cu copiii să te joci, cu prietenii, dar nu mai sta toată ziua. Și spune, pentru că mama se îngrijorează, nu știe toată ziua unde ești. Și azi așa, mâine așa, eu în continuare făceam același lucru. Nu mai știau părinții mei cum să mă învețe să fac ce trebuie. Și la un moment dat a venit și acea zi. Am venit acasă, era deja târziu, era noapte și în casă avem două intrări. Prin față sau prin spate pe la bucătărie. Știam că dacă intru prin față, mă întâlnesc direct cu tata. Și am zis, mă duc prin spate, intru pe la bucătărie, că mama obișnuia să mă certe, dar la sfârșit îmi dădea și o porție de mâncare. Dar certat, dar cu burta plină. Și zic, intru prin spate. De data asta n-a mai fost așa. Mirosea mâncare în casă, dar mama nu mai m-a așteptat cu farfuria de mâncare. Zice mama, Bogdan, de data asta lucrurile sunt foarte serioase, du-te să vorbești cu tata. M-a dus în sufragerie, tata mă aștepta. Tata avea o metodă care întotdeauna stătea de vorbă cu mine când făceam câte o boacănă. Nu mă bătea, dar îmi spunea cât de tare am dezamăgit eu, familia, pe tata și pe mama. Vă spun, mai bine m-ar fi bătut decât să-mi spună lucrurile astea. M-am dus în sufragerie, tata era pe fotoliu, m-am așezat tocmai în colțul celălalt, opus de unde stătea tata, și tata mi-a explicat cât de mult l-am dezamăgit eu și cât de mult și-a pus el încrederea în mine și s-a așteptat în urma explicațiilor care mi le-a dat să fac altfel. Și eu tot pe a mea o țin. Și atunci tata îmi zice în felul următor. Mi-a zis așa, zice, Bogdan, în familia aceasta sunt niște reguli. Nu poți să trăiești cum vrei tu și totuși să fii copilul nostru. De azi înainte, dacă tu vrei să trăiești așa, nu mai ești copilul nostru. Frații mei, a făcut tata ceea ce nu o să uit niciodată. A chemat-o pe mama, a venit mama, mi-a adus ghiozdănelul de la școală, mi-a pus 3 lucruri, o pereche de pantaloni și o bluză, mi-a pus un sandwich, mi-a dat rucsacul, mi l-a pus în spate și tata mi-a luat de mână, m-a dus la poartă și mi-a zis așa, în casă la noi sunt reguli. De azi înainte, pentru că tu nu vrei să asculți de regulile astea, nu mai ești copilul nostru. Du-te la prietenii tăi care trăiesc așa cum îți place ție și stai cu ei. A închis poarta cu zăvorul de sus la care nu ajungeam și a plecat. Și m-a lăsat în fața porții, nu venea să cred ceea ce s-a întâmplat. Aveam prieteni, stătusem toată după amiaza cu ei, puteam să mă duc la ei, m-ar fi primit probabil. Dar credeți că am plecat din fața porții? N-am putut să plec. Am început să plâng, nu mai vedeam pe tata, am început să-mi cer iertare și după ceva timp tata a venit și m-a întrebat, asculți de acum încolo? Gata, ascult. Și a deschis poarta și m-a lăsat să intru. Dragii mei, nu se poate să trăiești în casă la tata, să fii binecuvântat de tata, să-ți dea putere de muncă, să-ți dea sănătate și cu binecuvântările lui Dumnezeu să trăiești cum vrei tu. Nu se poate așa. Să nu ne păcălim cu faptul că dacă nu am plecat ca acest fiu risipitor, noi nu risipim. Pentru că astăzi sunt mulți fii risipitori care nu au curajul să plece, dar ei tot risipesc acasă la mama și la tata. Pentru că e bine la mama și la tata, nu-ți lipsește nimic. Nu trebuie să plătești chirie, nu trebuie să plătești mâncare, curentul și gazele sunt asigurate, tu ai bani de buzunar și poți să faci ce nebunii vrei tu. Dragii mei, a fi fiu risipitor nu înseamnă neapărat să pleci într-o țară îndepărtată, departe de Dumnezeu și să trăiești în destrăbălare. Astăzi, mulți creștini trăiesc în destrăbălare din camera lor și vin în fiecare săptămână la biserică, dar ei sunt niște fii și fiice risipitoare. În casă la tata sunt totuși reguli. Să nu ne păcălim, dragii mei, și să avem surpriza la sfârșit
când Dumnezeu ne va spune, nu vă cunosc. Vom veni la fel ca acești oameni să spunem, Doamne, dar am mâncat la masă cu Tine, am fost la biserică împreună cu Tine în fiecare săptămână, am ascultat atâtea predici, ai făcut minunile astea în viața mea. Și Dumnezeu totuși să zică, nu te cunosc. Haideți în ocazia aceasta să ne cercetăm viața și să luăm o hotărâre de a trăi viața de credință așa cum trebuie. Dragii mei, problema celor mai mulți creștini de astăzi nu este cunoștința, că ei știu ce e bine și ce e rău. Problema celor mai mulți creștini de astăzi nu este că nu au putere, că dacă și-ar propune, ar putea să facă lucrul acela. Vreau să vă întreb un lucru. E imposibil să scrii în declarația de venit suma corectă? Te frige mâna? Și totuși mulți fac lucrul ăsta. Nu că e imposibil să scrie ce trebuie, ci pentru că le place să trăiască viața în felul ăsta. Înțelegeți? Problema, dragii mei, nu e că nu cunoaștem, problema nu că nu avem putere, ci problema este că ne place păcatul. Haideți astăzi să luăm o hotărâre și să spunem lui Dumnezeu, Doamne, de azi înainte vreau să fiu cu totul al Tău. Vreau să trăiesc acea viață demnă de un copil al Tău. Nu vă uitați și nu vă păcăliți, nu vă amăgiți cu gândul că a fi fiu risipitor înseamnă să trăiești și să fii mort de beat în șanț. Sunt mulți fii risipitori la cravată și la costum, care vin săptămână de săptămână în biserică, dar care în ascuns îi duc o viață de fiu și fiice risipitori. Ce fel de viață este viața mea și viața dumneavoastră? Haideți astăzi să luăm o hotărâre și să spunem, Doamne, vreau să fiu al Tău. Dragii mei, haideți și noi să facem cum a făcut fiul acesta risipitor. Nu să așteptăm până ajungem la faliment, nu să așteptăm până când ne îmbolnăvim. Haideți să facem și noi ceea ce a făcut fiul ăsta, să ne întoarcem la Dumnezeu și să trăim viața aia pe care Dumnezeu o așteaptă de la noi. Dacă Dumnezeu a putut să mântuiască un om cu 4 zile înainte să moară, dacă Dumnezeu l-a primit pe tâlhar cu câteva minute înainte să moară, Dumnezeu poate să mă primească și pe mine și pe dumneavoastră, dacă noi astăzi ne întoarcem cu toată inima la Dumnezeu. Domnul să ne binecuvinteze în acest sens și să ne ajute să ne întoarcem cu toată inima la Domnul. Amin.